Aonde fica? Onde fica? Dita pudali. În orice an. Început să te alozi de cască ca la alparag. Hai să-l cu avem. O, hai starnic care cât ca. Pele, tele, Anor ke ferne că filmosara sa mea jatar. Malem. Haradea. Banii! Așa și. Cine ne-a nandit roi paște, a? Orde alvaste. Merge del sasti moște, del bud bucurii, de trai salutul în față, de che familia, de che și avei. Te beșăs, să stea vesti puternic o jica, dar cărlatul că caia nepoți. Așunetul meu. Așunetul meu del bac, fericirea asta, stimos, așa s-o dorintul meu. Hristos a înviat. Adevărat am viat. Hai, Fernando! Frumușcaia. Hai, bănița! Ai banii la ultimari. O este mai bebe. Îi dăm ori să călgea. Stimos, te aveți uralo, te aveți lolo, saro anro, te del tot de la romni șucar, te del tot de viața lungă, fericime, alături de chi familia, de chi maica, de chi otaica. Deci tot s-a înviat, o anruni cărdul pe care Da! Gata! Ce-a cezuri? Bun fel! Că paravele. Te paravele de fie sa vida, dar te vezi mai zula lui Del meu del bac, fericirea asta, stimos, așa s-o dorintul meu. Trăim tu mare și avei tu mare familie. Del sa stimos, del tot del fericirea, te aveți zurali, te aveți puternic, te del la rom șucar, te aveți tot familia șucar, Te avea la și în primul rând. Te avem chiar rom la șiu. I-am dat poștă. Hristos a înviat. Adevărat, Hai că l-am răbănii! Polanul bani. dar Fernando cu Paragian. Ce-a cezuri? Le vede câta oară de halmă. Aha. Hai. Hai da bă. Necte del tot del sa stimos, te del tot del fericirea. Primul bărș, te crezăți de acolo aranchea, andexăl bărș, alături pașa chi familia, pașa chi maica, pașa chi o taica, te del tot del grom șucar, fericime, bucurii mei, hai, pitu molor. Așa, nicăr la. Ești stăpân. Hristos a înviat. Adevărat am viat. Și eu cât că mă că Da, de acolo vezi. binga. Soavră în gole, la Fernand al Fernand. O ești bărșaca Ce-a na. cezuri? Necte fericil tu meu del Del tot del bac, fericirea asta, stimos, vrea așa s-o dorintul Le vede meu. cu telefonul fernă sau tu cu leles. Deci ciocnivi mi-am răp tovarăș în sac pahar. El trine în fără de coadă. Uita, vede cât a fost. Hai că m-am gătenat mereu telefonul, a tenat salvi-l pe filmat. Hristos a înviat, vede. Da, Paradeală! Și Parade cu de la mână la șica. Și mai baro meda. Hristos a înviat. Haradea mangule să te chemezi. Ăla în real paște în godin. N-ai ce de leafă. Hai mi sacutului. N-ai? N-ai. Hai, mănile, N-ai, já s-am dat să le zdroale, să le parne. Ai normal, o ține pe ciucă al parne. Ai mei, dacă lași colorime, colori și loloan de lângă și seanda. hai, mănile, că n-am La cioca! Să mai bară, da prim. Uite că n-am cale. Bine, bă. Ce va răi? De-l mă parado. Haleatu! Gata, închide că nu mai